Salutare tuturor! Eu mă numesc Vasile, iar astăzi revin cu un nou videoclip. Astăzi este vorba despre solarul de grădină pe care majoritatea dintre voi îl știți de pe canalul meu de YouTube, care între timp a suferit modificări majore, fiindcă din cauza iernii precedente, tocmai ce a trecut, solarul de grădină a fost pus la pământ din cauza greutății zăpezii, pentru că într-o noapte a nins destul de mult și l-a pus la pământ. Iar folia era aproape deteriorată în totalitate și urma să-i schimb folia anul acesta. După acel episod neplăcut din perioada iernii, am luat hotărârea să modificăm solarul de grădină. L-am modificat aproape în totalitate. În momentul de față, el este finalizat în proporție de circa 90%, pentru că mai lipsesc niște ranforsări de la partea superioară a solarului. Pentru construcția acestui solar de grădină am păstrat dimensiunile, adică 3 metri lățime pe 8 metri lungime. Avem doar înălțimea modificată, care în momentul de față este la circa 2,5 metri înălțime. Am folosit o folie specială de 200 de microni cu o rezistență înaltă și cu o garanție extinsă în timp. Iar pentru a prinde folia de solar am folosit cleme speciale pentru țeava de 25 de milimetri. Cleme foarte utile care nu reușești să le scoți după ce le-ai introdus, pentru că în momentul în care le introduci le pui în apă fierbinte pentru a fi cât mai maleabile. Folia este susținută pe acest solar cu ajutorul acestor cleme pe care tocmai le-ați văzut pentru țeava de 25 de milimetri, dar și cu aceste chingi pe care dumneavoastră le vedeți în momentul de față la partea superioară a solarului. Am făcut și două aerisiri laterale care se deschid cu ajutorul acestei manivele. Imediat o să vă arăt și cum funcționează. Avem una în partea stângă și una în partea dreaptă. Aici pot să vă mai arăt că am plantat și afară răsadul, circa 100 de fire de roșii, ardei de umplut, ardei capia, vânătă și câțiva castraveți. Acum suntem în fața solarului și vom intra în solar. Aceasta este ușa pe care am confecționat-o pentru a intra în solar. Are o lățime de 1,2 metri pentru a putea pătrunde cu ușurință în solar și cu o motosapă. Repet, aceste răsaduri sunt plantate în 2 aprilie. Sunt circa 100 de fire. Avem plantate roșii, castraveți, ardei gras, ardei capia și, bineînțeles, gogoșari. Roșiile în toată această perioadă s-au dezvoltat foarte bine. Puteți observa și dumneavoastră că pe un buchet avem peste 5 roșii, chiar 7 roșii. Sunt foarte frumoase, bine dezvoltate. Sperăm ca peste circa 3 săptămâni să avem roșii coapte. Sunt răsaduri crescute într-un mod natural, având doar picurare și, bineînțeles, aplicate periodic fungicide și insecticide, pentru că, din păcate, și în solar avem destul de mulți dăunători. Aici avem castraveți plantați în perioade diferite. Avem acești castraveți plantați pe 2 aprilie, care așa arată, sunt pe rod.
adică se pot observa castraveții. Sunt foarte buni, adică vom putea mânca direct de aici. Vă arăt ca să înțelegeți cât de natural sunt. Foarte croncanți, gustoși, la fel cu o dezvoltare foarte bună, plini de flori, care produc chiar de la bază. Pentru susținerea castraveților am folosit această plasă cu o înălțime de 2 metri pe o lățime de 2,5 metri. Am plătit-o, cred că 5 lei, a fost foarte ieftin, dar foarte utilă pentru castraveți. Am văzut că unele persoane pe TikTok folosesc această plasă chiar și la roșii. Avem roșiile, puteți să vedeți cât de mari sunt în comparație cu mâna mea. Foarte frumoase și bine dezvoltate. În momentul de față, toate aceste roșii au circa 2 buchete. Au pornit în momentul de față și florile de pe buchetul numărul 3 să dezvolte roșii. Acesta este buchetul numărul 3. Sunt foarte mulțumit, așteptăm să se coacă pentru că cele din comerț în momentul de față au și un preț foarte ridicat, dar gustul nu este absolut deloc de roșii, cel puțin mie nu îmi place. Dacă se poate observa, avem și picurarea pornită în momentul de față. Aplic circa 200 de litri de apă în fiecare zi pentru dezvoltarea lor într-un mod cât mai corespunzător, dar și pentru a avea astfel de buchete frumoase cu peste 5-6 roșii. Uitați cât de frumoase sunt. Aici avem peste 500 de grame de roșii. Vă spuneam că la partea superioară a solarului lipsesc niște ramforsări transversale pentru a rigidiza cât mai mult această structură metalică. Înălțimea inițială a acestui solar era de 2 metri, acum avem aceste prelungiri negre și am crescut înălțimea la 2,5 metri, astfel încât roșiile și castraveții se pot dezvolta mult mai bine. Pentru aerisirile laterale, pe toată lungimea solarului de 8 metri, am folosit rectangulară de 15 pe 15 mm, din care, bineînțeles, am făcut și un mâner. Sistemul este foarte ușor de utilizat.
După cum se poate observa, în momentul de față aerisirile, de fapt o aerisire din partea stângă a solarului este închisă și bineînțeles o putem regla în funcție de tipul de zi în care ne aflăm și temperatura zilei respective, dar noi în fiecare seară închidem aerisirile laterale pentru ca temperatura strânsă pe parcursul zilei să o avem și peste noapte, pentru că din păcate nopțile sunt cam reci în luna mai sau până astăzi au fost destul de reci. Acum vom acționa din nou acest mâner și puteți observa cum pe toată lungimea solarului dăm drumul la aer în funcție de nevoile noastre. Și cu ajutorul acestui cupon blocăm aerisirea la gradul de deschidere de care avem nevoie. Dacă dorim mai jos, mai culisăm încă o dată și blocăm din nou aerisirea. Un sistem foarte simplu și ușor de utilizat de către oricine. Înainte solarul avea 2 metri înălțime, iar roșiile când atingeau partea superioară a solarului se ardeau foarte mult din cauza temperaturii ridicate, iar acum zic eu că se vor dezvolta mult mai bine pentru că va rămâne foarte mult spațiu de aerisire, de circulație a aerului, astfel încât toate plantele din acest solar să se dezvolte într-un mod cât mai corect. Aici avem ardeiul gras, care bineînțeles fructifică. Este a doua oară când are fructe. Cred că trebuie să aplic din nou un insecticid pentru că cred că a apărut o midă ce a început să mănânce din frunzele ardeilor și aici am mai observat la ardeiul capia că frunzele s-au strâns și cred că a apărut tripsul și bineînțeles păianjenul. Voi aplica un nisorun și un mospilan pentru ca să prevenim și să combatem tripsul și păianjenul. Și arată ardeiul gras. Foarte frumos. În vreo 2-3 zile vom culege acest ardei gras pentru a lăsa planta să se dezvolte și bineînțeles pentru a pregăti niște ardei umpluți foarte gustoși cu ardei din propria cultură. Aici, lângă ardei de umplut, ardeiul gras, avem ardeiul capia sau ureche de elefant. Aici avem și ardeiul capia care a început să fructifice aproape pe fiecare plantă. Este plin de boboci, plin de flori, deci cred eu că vor fi foarte productivi și aceștia. Ardeiul capia ne place foarte mult pentru că îl folosim deseori în mâncare, dar îl punem și la oțet pentru perioada rece a anului. Iar aici avem gogoșarul și acesta a început să fructifice. El are o dezvoltare mult mai greoaie, dar gustul este deosebit față de ardeiul capia. Aici avem un fruct. Are circa 2-3 cm ca și mărime. Fiecare plantă este plină de flori și plină de fructe. La fel și aici mai avem un fruct. Am puțin, în număr de 5. Este un solar pentru strictul necesar, pentru
strictul necesar a unei familii cu 4-5 membri, zic eu, suficient pentru nevoile noastre. Cam acesta a fost și scurtul videoclip cu prezentarea solarului de grădină, care a suferit câteva modificări majore, modificări importante pentru o dezvoltare mult mai bună a plantelor din solar. Am decis această modificare din experiența solarului trecut, care poate randamentul nu era la maxim așa cum ne-am dorit, și învățând din greșelile anterioare am decis să facem un lucru mult mai bun pentru o dezvoltare cât mai bună. Rezultatele se văd de la sine, deci consider că am făcut o treabă suficient de bună pentru strictul necesar a unei familii cu 4-5 membri, pentru a avea pe parcursul anului legume proaspete, de calitate, cu un gust deosebit din propria gospodărie. Dacă vă place ceea ce fac eu, nu uitați să dați un like și să distribuiți prietenilor voștri, iar până data viitoare, pentru a fi la curent cu cele mai noi activități din gospodăria mea, dar și cele mai noi unelte pe care le prezint eu, abonați-vă la canalul meu. Vă mulțumesc și vă urez o zi plăcută!